găsit, dragi prieteni, din nou aici la L7 ABC, la Psihologia în viața ta. Eu sunt Elena Dobre, psihoterapeutul tău sistemic de familie, cuplu și copil, iar alături de mine, colegul meu, Teddy Creștin Buzățit. Teddy, îți mulțumesc din nou că ai acceptat să discutăm despre alte și alte subiecte. Iar astăzi noi am ales să discutăm despre două concepte mari. Mindfulness și meditația. Absolut. Este important ca oamenii, voi cei de acasă, dragilor, să știți că, da, într-adevăr, sună a concepte moderne. De câțiva ani încoace ne tot perindă în discuție, da, aceste concepte. Ei bine, ele au devenit populare nu doar pentru că pot fi magice, ci prin cum reușim noi ca oameni să le transformăm ca instrumente utilizate în viața noastră de zi cu zi. Și am să te întreb aici, Teddy, cum să le transmitem oamenilor să facă, nu neapărat despre diferența dintre cele două să discutăm după, ce le definim exact. Ce înseamnă, cum să ne raportăm noi la acest concept, mindfulness? Da, nu este ceva, chiar dacă pare a fi un fel de jargon hippie sau budism, sau și oamenii spun, lăsați-mă cu prostirea asta. Nu, e vorba doar de a lua din orice tehnici, că până la urmă la dispoziția noastră sunt foarte multe tehnici din orice, din religie, din psihologie, din științe, ca să ne trăim viața mai util, mai ușor, ca să ne rezolvăm anumite probleme. Deci eu aș vedea la mult ca un împrumut al unor concepte și nu neapărat ca și copierea unor forme, că mâine fac bagajele, mă duc în Tibet sau mă duc în India ca să stau acolo 2 ani, ca să trăiesc ca și ei. Pentru că ei trăiesc într-o anumită istorie, într-un anumit loc, că la fel sunt și noi, viața noastră e o consecință a anumitor evenimente, a anumitor locuri, a anumitor lucruri. Dar ca să clarificăm și decizii pe care le luăm, exact. Dar ca să clarificăm pentru oameni cum i-ar putea ajuta, mindfulness-ul în forma lui cea mai simplă înseamnă să fii foarte prezent în tot ceea ce trăiești, în tot ceea ce faci. Până la urmă era chiar parcă un maestru zen care spunea când ești așezat, mulțumește să fii așezat, sau când mănânci, mulțumește să mănânci. Pentru că noi în graba aceasta încercăm la pol opus ar fi multitasking-ul, care nu este neapărat, revin, un concept rău, dar uneori noi îl înțelegem greșit și încercăm să facem foarte multe lucruri în același timp și nu le facem pe toate bine. Dar suntem fericiți că, uite, pot să fac 10 lucruri în același timp. Da și nu. Există și varianta de mindfulness, de a fi prezent în tot ceea ce faci, de a trăi aici și acum, cum era în Gestalt, aici și acum, efectiv de a fi prezent în tot ceea ce faci. Asta așa, ca să simplificăm puțin terminologia care ar putea să pară spământătoare pentru cineva sau, ar putea să pară lipsită ca și formele fără fond, un pic de ceva importat de undeva. Iar pe partea aceasta de meditație, este practic o formă de a disciplina mintea. Mintea în Tibet, hai să spunem în partea asiatică, meditația era arătată de către un maestru ca fiind funia cu care este ținut elefantul minții. Mintea ca fiind un elefant care se duce în toate direcțiile și ne vedem câteodată că suntem potopiți de gânduri. 1001 de gânduri care vin toate în același timp și în toate direcțiile. Ce o să fac cu cumpărăturile, ce o să fie cu inflația, vin războaiele, ce o să fie cu joburile, dar ce fac copiii. Și toate gândurile astea vin peste noi în același timp, în aceeași clipă și parcă nu au efectiv, e o cascadă în care noi ne simțim neajutorați, ne gândim, trecem de la ceva la ceva, iar mintea noastră pare că, de fapt, ea ne conduce și pare exact ca un fel de elefant dezlănțuit, dar care nu e efectiv în toate direcțiile dansează și duduie pământul sub picioarele lui.
Iar atunci, acea meditație, avem și noi o funie cu care să agățăm acel elefant și să-l facem productiv. Că, până la urmă, un elefant poate să facă foarte multe lucruri bune, să tragă într-o direcție, să ne ajute într-o direcție. Are foarte multă forță, are foarte multă putere. Dar dacă el tot timpul face lucruri haotice și își disipă cam aceea ar putea să privim și mintea noastră, ca un colos care își disipă energia în toate direcțiile, ne pune în situații contradictorii, pentru că aceste gânduri se bat cap în cap, impulsurile, păi stai puțin, că parcă îmi venea așa, da, aia mă merge cu așa, și parcă ai spus ieri nu știu cine, sau am văzut pe TikTok așa, și toate lucrurile astea se bat cap în cap. Meditația în prima fază este măcar o liniștire. Sunt foarte multe forme, nu o să intrăm e practic concentrarea atenției. Cum? Ne putem concentra pe respirație, ne putem concentra pe un obiect, ne putem concentra pe o idee, ne putem concentra pe o propoziție. Nu sunt lucruri tehnice în măsura în care vom avea timp, vom intra în ele, dar să știți că mintea poate fi în primul rând calmată, să stea aia frumos calmă și după aceea, la fel ca și emoțiile, sau împreună cu emoțiile, utilizate. Știi, oamenii de acasă ne aud foarte des vorbind, pe noi toți, și pe noi și pe alți colegi de-ai noștri, repetând la nesfârșit așa cum să ne păstrăm mintea în liniște, gândurile, cum să ni le organizăm. Și astăzi venim să le centralizăm cumva prin aceste două terminologii și să le transmitem că noi facem treaba asta, doar că nu o denumim, nu știm că asta facem. Este important ca noi să avem denumirea ca și definiție și să știm că mergem într-o direcție sănătoasă, ne echilibrează pașii, ne rânduiesc de fiecare dată când noi știm, am mai auzit asta, spunându-se undeva, înseamnă că fac bine ceea ce fac. Pentru că spunea într-o emisiune domnul Teddy, exact, n-am vorbit despre partea aia de hobby când intri în flow sau când faci sport și nu te gândești la 1000 de lucruri. Presupun că cineva care aleargă, bun, uneori te mai gândești la alte lucruri, dar în general te gândești cum să respiri, cum să dau corpului totul ca să el să poată alerga sau eventual te gândești la ceva care e legat de tot așa, de sport, de dezvoltarea corpului și atunci nu te gândești la 1000 de lucruri în același sens sau în același timp. Sau când lucrezi, văzi unii oameni adânciți în muncă care efectiv fac ceea ce fac, vezi un ceastrovnicar bun, vezi un pantofar bun, care efectiv când face lucrul ăla simți că el e absorbit și un chirurg, ca să nu mai vorbim, în operație, un chirurg unde un centimetru în stânga sau în dreapta contează și atunci îl vezi absorbit, îl vezi că este... Asta se numește mindfulness. Asta nu este neapărat o tehnică asiatică că te duci undeva la o pagodă, te izolezi și stai acolo și trebuie să vină un înțelept împreună și să faci. Asta sunt din nou niște șabloane pe care mintea ți le servește sau văzute din filme, din nu știu ce cărți sau din... Sunt oameni în jurul nostru care practică mindfulness, care practică meditația în diferite forme. Există și ceea ce noi numim meditația în mișcare. Important este să urmărim conceptele de bază. Suntem acolo, aici și acum, mintea noastră este calmă, este relaxată, mintea noastră nu ne mai dă 1001 de mesaje care se bat cap în cap, ci este cu noi și ne dă suportul de care avem nevoie și ne dă doar mesaje pe direcția solicitată de noi și se gândește și își face și lucrează la ceea ce dorim noi. Dacă nu ne trebuie neapărat să stăm undeva într-o poziție să medităm. Poate să fie asta și... Da, este adevărat. Exact asta voiam să le transmitem oamenilor, că de fapt terminologiile acestea nu trebuie să-i blocheze și să creadă că vin nu știu ce tehnici, de unde, cine ce știință le aduce, ci pur și simplu noi funcționăm așa, doar că nu foarte organizat, da? Pentru că ne trec miliarde de gânduri într-o zi și atunci în diferite situații funcționăm diferit, tocmai pentru că dăm frâu liber acelor gânduri să ne năvălească și nu le gestionăm prin intermediul acestei tehnici, hai să-i spunem, da? Nu le facem o setare a minții și să prioritizăm
acele gânduri puține, da? Să ne concentrăm asupra lor pentru ca noi să luăm cele mai bune decizii în funcție de situația în care ne aflăm, de activitatea în care noi o desfășurăm, de relația în care ne aflăm și purtăm o discuție, de exemplu, cu familia, da? Ca terapeut sistemic pot să-ți spun treaba asta, că vin deseori oameni în cabinet și îmi spun: Elena, mă năpădesc atât de multe gânduri și îngrijorări încât atunci când ajung acasă nu reușesc să am o relație echilibrată cu soția, cu copiii care vin, năvală peste mine și ei și destul am eu atât de multe gânduri. Și de fiecare dată le pun aceeași întrebare: ți-ai dori să fie altfel? Pentru că deja eu am auzit că este o plângere, vreau să verific, este o plângere, este o nemulțumire a ta? Și ei îmi spun: da, este o nemulțumire, mă obosesc aceste gânduri și neliniștea asta pe care o am în relația cu familia, da? Cu sistemul meu familial. Și atunci, ți-ai dori să fie altfel? Da, cum ți-ai dori să fie? Să fie liniște, calmitate, să discutăm pe o tonalitate blândă, liniștitoare, care să ne conducă pe o pistă în găsirea soluțiilor și cum să gestionăm treaba asta, cum să fluctueze soluțiile în discuțiile noastre. Bun, ce ai fi dispus să faci pentru treaba asta? Pentru că noi, dacă vă dăm soluțiile, dragilor, nu facem altceva decât să vină către voi peștele fără să știți cum noi l-am prins. Da? Și atunci, prezând altcineva soluția, oferindu-vă, o veți primi pentru că se va lipi acolo exact ca un puzzle, ca o piesă lipsă dintr-un puzzle și ați găsit marea soluție. Doar că atunci când veți cumpăra un alt puzzle, da, metaforizând asta, adică atunci când în viața voastră vine o altă dificultate, nu veți ști cum să procurați acea soluție. Și atunci vin să elucidez așa un pic în limbajul relațional al familiilor și spun așa: acest mindfulness și meditație îmbinată nu face altceva decât să pună lupa exact pe ceea ce ești tu dispus să faci pentru ca ulterior să-ți aduci acea liniște despre care tu vorbeai, acea pace, acea înțelegere, acel echilibru în situația respectivă. Da? Atunci când vii acasă, să nu te mai simți năpădit și de membrii familiei, în același timp să ai și gândurile venite din toate direcțiile, îngrijorările și să nu știi cum să le faci față. Și atunci te rog, vezi dacă ești dispus să prioritizezi urgențele. În toate cazurile este necesar ca noi să vedem care este pasul următor necesar acelei situații. Da? Ce faci? Încalcă. Și încă o dată simt nevoia să insist prin a prelua aceste concepte, pentru că lumea poate, cel puțin știu că și eu, noi când eram mai mici, mai tineri, poate nu aveam destul de multă informație și mintea venea după șabloane. Când spunea cineva meditație sau mindfulness, care a apărut mai târziu, imediat ne duceam cu gândul la budism, la niște maestri tibetani, la niște clișee pe care le aveam. La niște politi și ne dădea: Doamne, e greu, e complex. Într-adevăr, revin, ca și cititor, nu ca practicant, pot să spun că budismul este o religie foarte complexă, care solicită, are foarte multe percepte și în momentul în care îți adâncești studiul, observi că este ceva foarte, foarte, foarte complex. Dar partea bună este că nu este neapărat nevoie ca de mâine să-ți procuri nu știu câte cărți, să găsești un maestru și eventual, cum am spus, să ai biletele pentru India luate. Nu. Dar e foarte util de a învăța aceste concepte, în primul rând de mindfulness, de prezență în tot ceea ce faci. În tot ceea ce faci încearcă să te gândești la doar ceea ce curăț praful, doar curăț praful. Cea mai mică acțiune. Haide să o fac bine, haide să mă gândesc la ea și nu la altceva în același timp. Iar al doilea rând, curățarea minții și meditația
până la ajunge la poziții, că stai în lotus, ce tehnici faci, măcar că noi ne putem curăța mintea cu lucruri simple. Putem să ne uităm 10 minute și să ne gândim la respirație și la natură când plouă, la ploaie. Pur și simplu să ne gândim la altceva decât la ropotul ploii, respirăm adânc la cum se curăță natura, cum se curăță totul când apare o ploaie. Sau ne plimbăm 10 minute în parc cu picioarele goale în iarbă. Și efectiv ne gândim ce frumos iarba asta ne masează picioarele, suntem în conexiune cu pământul, cu natura și lăsăm 10 minute să facem toată. Deci lucruri foarte simple, nu trebuie nu știu ce tehnică explicată de nu știu care maestru, care să încercăm cu lucruri foarte simple pe care le putem introduce în viața noastră, cât este să, în momentul când ai văzut o iarbă deasă, să scapi de pantofi și de șosete și să te conectezi cu pământul și cu natura și să 10 minute să, cum să spun, să beneficiezi de liniște într-o lume nebună, complexă și foarte grăbită. Este adevărat că este foarte simplu din perspectiva noastră, Teddy. Doar că atunci când oamenii vin către noi și ne cer ajutorul în a-și găsi calea, lumina, cum să facă, noi să le adresăm acele întrebări, pentru că asta este tehnica prin care noi funcționăm ca și psihologi și psihoterapeuți în abordările noastre, doar că dânsii omit un lucru esențial, ca ei să-și dorească real, să caute și să parcurgă această călătorie, da? Pentru că ei vin către noi din nefericire, spun eu, setați sub forma de merg acolo să-mi iau rețeta ca să știu cum să merg, da? Ulterior în viața mea. Doar că este important ca dânsii să se uite la un aspect important. Îmi doresc eu să-și adreseze această întrebare. Îmi doresc eu real să îmi găsesc acea liniște, acea pace, acel echilibru care e cu dus și întors aici. Da? Echilibru simțit de noi. Da? Și să răspund. Absolut. Absolut că ne dorim acest lucru. Pentru că orice om care are cât de cât o logică de bază, observă că acest lucru este vital, pentru că ne spălăm pe dinți, e vreun om ceva care nu s-a spălat niciodată pe dinți, deci simțim nevoia ca în momentul în care s-au acumulat acolo, nu știu, bacterii, ne spălăm dinții, eventual și puțin apă de gură, da, facem duș, deci simțim nevoia după ce am alergat, după ce suntem transpirați, deși acum câteva sute de ani erau oameni care nu făceau baie niciodată, da, acum simțim nevoia să facem baie, da. Pentru că am descoperit-o, da? Exact. Cunoțim de... În minte se adună reziduri din gânduri, probleme, da. Atunci trebuie și pe ea să o curățăm cu ghilimele de rigoare, da. Acel duș mental. Acel duș mental, dacă vă ajută foarte mult, putem să-l facem. Sunt oameni care îl fac o dată cu dușul. Se gândesc în momentul când vine apa caldă, mă relaxează, îmi ia problemele, transpir, când vine apa rece, ce frumos, acum îmi curăță, energetic, toate. Deci, chiar o asociază cu dușurile sau cu baia. Deci nu, important e principiul. Asta încercăm să-l dăm noi, pentru că principiul nu implică o anumită poziție, o anumită oră, o anumită temperatură, o anumită conjunctură. Nu. Sau anumite fraze pe care să le spui sau să citești exact ce ți dă preotul dacă mergi la biserică la spovedanie. Cel mai frumos exemplu a fost când Mircea Eliade a descris prima lui meditație, când s-a dus în India și l-au așezat în poziția de meditație și a spus că cel mai simplu este să încerce să se focuseze pe un punct sau un obiect. Nu mai țin cum era și a spus, mintea lui numai la acel punct nu vrea să focuseze, numai în acel punct, nu mai veneau toate gândurile, foamea, setea, numai să nu fie focusat în acel punct. De aceea, bine, e și un pic comic, dar e și un pic real, pentru că asta a fost prima lecție de meditație și cel mai simplu, uite, da, și tocmai mintea nu-i dorea și găsea mecanisme de apărare și găsea motive ca să nu îi dea voie să... Dar i-au spus lucrul cel mai simplu, focusează-te pe un punct, asta vă spuneam și noi. Vă focusați pe ceva și o să vedeți, chiar dacă până la urmă mintea vă spune, vă
dă tot felul de lucruri, că nu se poate acum, nu e timpul potrivit, nu sunt probleme, simțiți o durere în cot, vă scărpinați pe nas, dar puteți să fiți foarte liniștiți și chiar să invitați mintea, da, mai aduceți-mi probleme, mai aduceți-mi tone de probleme, că eu sunt aici, mă concentrez pe punctul ăsta sau pe ce doresc, așa e că să mai vină gânduri, mai veniți să vină tone de probleme peste mine, nu este absolut nicio problemă, ne aștept. Știi că este și acel proverb, Dumnezeu ne dă fix atât cât putem duce. Și important este ca noi să fim deschiși, să primim tot ce viața ne oferă, universul sau în ce credem fiecare și să fim pregătiți mental și emoțional prin aceste concepte, setându-ne, de fapt, cum să funcționăm atunci când vin diverse situații, iar noi suntem cei care trebuie să le rezolvăm, nimeni altcineva. Ele ne vor aștepta, că devin urgente, este important din nou ca noi să exersăm concentrarea pe acea dificultate de a o rezolva. Cum putem face ca ea să se rezolve? Nu se rezolvă singură, am înțeles așa, că focusarea pe soluție este unealta cea mai potrivită pentru a practica, de fapt, mindset-ul, da? Pe direcția respectivă. Ne setăm mintea. Mindfulness-ul asta o face. Mai dăm un exemplu. Noi am avut și o emisiune dedicată special cu un specialist hipnozei. Și până la urmă exact hipnoza asta face. Pentru că întâlnești, nu știu, la cabinet vine cineva și spune vreau să mă las de fumat. Și e foarte simplu. În discuția logică, zic, e nociv pentru sănătate. Cheltuiești bani, miroși urât, cei din jur nu te agrează, ai nevoie tot timpul de pauze. Deci ai zeci de argumente, dar în același timp mintea îi dă, pentru că obține anumite satisfacții din fumat, anumiți nu știu, poate pe acolo dopamina, neurotransmițător, s-a obișnuit, plăcerea asociată, nu intrăm în ele, atunci îi furnizează muniție. Nu acum, nu se poate. Scuze. Exact, tot felul de scuze. Și atunci, practic, ce face peste cuvintele astea? Uitați de meditație, uitați de mindfulness. Hipnoza este efectiv scurt-circuitarea mecanismelor de apărare. Terapeutul care practică hipnoză întâi te relaxează, adică practic exact ceea ce face meditația, relaxează mintea, te introduce într-o stare ușoară de transă hipnotică, care de fapt înseamnă liniștirea minții și în momentul în care mintea s-a liniștit, s-a relaxat, ești focusat pe depinde în ce te introduce, într-un peisaj, într-o poiană frumoasă, pe o plajă, în funcție de unde îți închipui tu că ai fi cel mai relaxat. Într-un spa, într-o saună, pe un munte, pe vârful unui munte. Fiecare are bun, și te introduce în acel peisaj. Te relaxează și face ca mecanismele de apărare să fie mult mai puțin atente și vigilente. Și în momentul când mintea este relaxată și există momentul propice, îți adâncește starea de hipnoză, pentru ca să nu mai poată acea relaxare să fie păstrată și atunci vine cu anumite mesaje care sunt în concordanță cu dorințele tale, dar care de data asta ele nu mai trebuie să treacă prin acea sită de apărare care spun, păi nu e posibil, păi nu acum, păi n-a făcut nimeni, păi da, dar nu e așa ușor, da, am încercat, dar sigur nu se poate, și așa mai departe. Și atunci mesajul ajunge direct la țintă, exact ca în practic este o viziune mai vestică, făcută dezvoltată în Europa de aceste tehnici de mindfulness și meditație. Din ceea ce îmi spui tu, mă duce cu gândul așa că sinapsa, da, este cămăruța, este traseul, este palierul, locul, da, unde se produce întâlnirea dintre mesaj, da, dintre un neuron, să-l predea către un nerv, da, ca el să priceapă ce are de făcut. Și atunci hipnoza ar lua locul acelei sinapse care nu funcționează, da? Și ar transmite direct către acel
punct ce să facă. Și le comod. Exact. Adică de fond. acele gânduri care supra-solicită și defocusează individul de pe acțiunea lui, de pe dorința lui, de pe îndeplinirea acelei, eu știu, probleme, rezolvării, da? Da, este foarte interesant și din nou coborând din terminologia asta și transmitem că noi le facem, doar că nu știm că asta facem. Când încercăm să găsim soluții, asta facem. Când altcândva vi s-a întâmplat, dragilor, să reușiți să izbândiți în fața acelui tumult de gânduri și emoții la pachet și totuși să reușiți să rezolvați situația respectivă, să ieșiți dintr-o dificultate. Ați găsit soluția, da? Asta ați făcut. V-ați focusat fix pe ceea ce v-ați dorit să îndepliniți. Nu v-ați lăsat pradă multitudinii de gânduri și ați practicat la un loc și liniștirea provenită din meditație în maniera în care voi funcționați. Ați funcționat atunci. Fix asta se întâmplă și atunci când cade copilul. El biară, urlă, poate îi curge sânge, julitură maximă. Ce faci? Tu ești singurul salvator care se află în preajma lui. Cauți o soluție, da? Cum? Să vezi ce impune acea salvare. Ca tu să te liniștești, îi transmiți copilului liniște. Ai găsit prima soluție, ca zbierătul să dispară, corect, da? Sau cel puțin să-l diminuezi. Da? Conectarea la prezent în acea dificultate, de fapt, asta este. Tu să te concentrezi pe... Exact. Iar noi când am vorbit despre, de exemplu, haideți să luăm mindfulness-ul și nu și meditație. Chiar dacă sună așa foarte rongleză și foarte complicat, noi am luat că oricine îl poate practica chiar începând în acel moment, cum? În diferite acțiuni, putem să luăm diferite pauze, pentru că, într-adevăr, relația, nu știu, jobul, copiii implică, poate uneori chiar multitasking, implică invers, să facem foarte multe lucruri. Da, putem să ne luăm acele pauze, cum să spun, putem începe dimineața cu dușul mindfulness, în care, ceea ce am spus, savurăm dușul, apa și căderea apei și 5 minute cât suntem în duș ne golim mintea, nu doar ne spălăm și ne golim și de emoții negative. Sau cafeaua, ceaiul ce bem după mindfulness, 5 minute în care ne sorbim cafeaua, o savurăm și suntem doar cu cafeaua și în ea. Sau după aceea șofatul mindfulness, în momentul în care intrăm în mașină până ajungem unde trebuie să ajungem, ne concentrăm pe volan, pe drum și atât, și nu ascultăm alte lucruri sau putem să ascultăm o muzică relaxantă sau ceva care să ne introducă, să ne nuanțeze această stare sau orice. După aceea, când mâncăm ceva la prânz, avem o pauză sau putem să aplicăm mâncarea mindfulness în care doar savurăm ceea ce mâncăm și adică oricând ne putem lua acele pauze în care nu suntem în mijlocul acțiunii, să le adăugăm la ele cuvântul mindfulness, care înseamnă doar să fim prezent aici și acum, să savurăm, să ne bucurăm de ele și atât, fără să încercăm să le mai adăugăm ceva. Și asta este ceva foarte simplu de făcut și foarte util. Și atunci, într-o zi, o să observăm că avem o oră de mindfulness. Când? Păi, 5 minute la duș, 5 minute la cafea, cu jumătate de oră la condus, 10 minute la un sfert de oră când am mâncat masa de prânz. Și uite cât de mult ai reușit să fii prezent în viața ta prin diferite modalități. Fără ca tu să-ți dai seama. Și din ce în ce treaba asta o poți face, o poți practica, fiind atent la corpul tău, la mintea ta, la emoțiile tale. Asta se numește controlul emoțional, da? Este adevărat și acest aspect că noi avem credința
falsă, iartă-mă că o spun, dar că noi ne controlăm întru totul viața, cunoscându-ne perfect. Nu ne putem controla în totalitate viața. Iar oamenii de acasă este bine să știe treaba asta, pentru că este o falsă impresie, este o ideologie mai degrabă, dacă mă întrebi, dacă noi credem că ne controlăm întru totul viața, cunoscându-ne perfect. Nu. Este important să identificăm și este suficient să identificăm momentele cheie când noi putem fi prezenți și atunci să fim în controlul emoțiilor. După aceea să găsim modalități de soluționare, de a le simți și ce fac acum cu ele sau cu aceste gânduri. Nu avem cum să avem mintea total goală atunci când intrăm într-o meditație, într-o prezență de a fi pe acea situație, pentru că sunt în continuare acele gânduri chiar și în hipnoză, doar că nu le luăm, ci luăm exact ceea ce ni se livrează pe o stare de liniște și de relaxare. Da? Corect. Bun. Acum, hai să vedem cum pot reuși oamenii și mă duc fix în cabinet, în interacțiunile mele cu oamenii, cu familiile, care vin și întreabă, bine, Elena, știu ce înseamnă asta, știu ce înseamnă mindfulness, meditație și cum să fac asta, dar când vin ele peste mine, nu mă pot deslipi de situația creată în jur și de emoțiile celorlalți și atunci eu nu pot funcționa. Mă blochez, da? Intru în îngheț sau intru pe o acțiune în care eu nu știu ce fac, dar fac, din dorința de a face. Cum fac treaba asta? Să ies din gestionarea proastă, că majoritatea asta îmi spun, că gestionez prost emoțiile din momentele cheie. Nu știu, îngheț. Și nu dau niciun răspuns, nu iau nicio decizie și relațiile se strică, sunt interpretat greșit. Ce fac atunci? Bun, mai avem mult până la decizii, dar uite bine că ai spus, asta cu luarea deciziilor și cu reacții e altă emisiune. În emisiunea noastră, noi învățăm doar acum, în emisiunea de astăzi, doar puțin să aplicăm mindfulness-ul în viața noastră, să fim prezenți acolo și aici și să ne mai curățăm puțin mintea cu meditația. Cum reușim în situații concrete să aplicăm mai multă înțelepciune, cum ar veni, mai mult calm, este și mai lungă și mai complicată, dar noi întâi punem bazele antrenamentului, ca și cum cineva ar spune, de ce când m-au înconjurat 5 oameni n-am putut să-i răpund cu boxul? Nu, noi suntem acum la cum să te antrenezi lucruri de bază în box, mai până boxezi împotriva 5 oameni simultan. Și atunci, ceea ce am vrut să intervin, am spus că spre sfârșitul zilei, indiferent de cum ți se pare că a fost ziua, indiferent cum ți se pare că a decurs, cel mai bine este să-ți faci, a fi ideal 15 minute. Dacă să nu se cineva că spui de 15-20 de minute, poate să direct e înspăimântat sau spune, fac o zi și după aia nu mai fac nimic. Și atunci un minut e mai bun decât 0. Și atunci chiar și un minut. Da, un minut, 5 minute. 10 în timp, 15 minute, ne vom face un obicei, veți vedea că în momentul în care funcționează, oamenii vor dori să continue mai mult. Dar chiar dacă pornesc de la un singur minut în care se duc într-un loc unde este liniște, nu sunt deranjați, se așează într-o poziție confortabilă, după aceea o să țin și poziții de meditație, dar măcar să fie confortabilă și pot să stea acolo și să fie focusați un pic pe respirație, pe golirea gândurilor, pe un punct, pe un gând bun eventual și atunci pot să fie focusați pe ceva drăguț, pe ceva frumos și să facă asta timp de 5-10 minute. Poți folosească o mantră, dacă depinde, sunt, nu știu, foarte puternic, mușchii mei mă ajută dacă e vorba pe ceva de sănătate sau m-am refăcut dacă e vorba că au o problemă medicală sau
Uite, foarte interesant. Spune-le oamenilor mantrele astea să le ia din anumite cărți, din citate, de ei singuri. Cum să știi? Da, și o autohipnoză. Sau pot că tot timpul fac paralela asta, pentru că mi se pare că în vest, prin profesorul Charcot, la care a fost și Freud elev, și după aceea au făcut o școală de hipnoză puternică, care este partea europeană de a... Și când vorbim despre autohipnoză, exact despre asta vorbim. Când vine cineva și învață din acele manuale că să se comporte înaintea unui interviu, să așeze în fața oglinzii și să repete, să uite la el și să spună cum aș comporta dacă deja am luat acel job sau ce ar dori de la mine, ce ar dori ei pentru postul de director IT. Ar dori un om așa, și inspiri și vizualizezi ca și cum deja ești. Sau această autohipnoză sau în momentul când ai avut, Doamne ferește, o ruptură de mușchi și stai într-un loc și spui acum mușchiul meu se reface, acum mușchiul meu devine mai puternic, sechelele se duc. Deci, practic, eu îmi fac aceste mantre în funcție de... Sigur că dacă mă duc la un hipnoterapeut, le pot face în colaborare cu el descriindu-i problema și descriindu-i punctele mele de trigger și unde sunt sensibil. Dar nu am ajuns acolo, am ajuns la eu cu mine. Dar în funcție de ceea ce urmăresc, pot să-mi fac aceste ghilimele mantre, mesaj, iar relaxarea și meditația mă ajută să îmi liniștesc mintea și ca acel lucru să ajungă la subconștient în interiorul ei. Adică este exact ca atunci când suntem în fața unui examen, pentru că, uite, se apropie perioada examenelor, da? A viitorilor liceeni, a viitorilor studenți și mulți dintre ei sunt anxioși, da? Hai să folosim terminologia pentru că toți se lovesc de ea și își auto-însușesc implicit prin atitudine și comportament acele gânduri anxioase și se transformă în persoane anxioase. Comportamental, grimasele, privirile lor, îi vezi cum își freamătă mâinile și acel dacă arată așa cât o casă pe umerii lor, dacă nu iau, dacă pic, dacă nu știu, dacă mă blochez, dacă nu scriu, dacă nu pic pe subiect, dacă. Anxietatea asta apare în viața lor și cum să reușească să facă față. Din ce ai spus tu până acum, aș extrage într-un mod simplist cât să le transmitem celor de acasă cum să reușească să facă față acestor gânduri anxioase și să pună în viața lor în etapele în care ei sunt. Ne aflăm în fața unui examen, ce fac? Ce îmi doresc? Păi nu pot să-mi doresc nimic, da? Dăm voie să transpun asta exact ca printr-un exercițiu, exact cum folosesc și exercițiul dușul de lumină, dușul mental cu clienții mei în cabinet și le transmit în funcție de cum simt ei și ce trigger le dezvălui, le descoperim împreună și în baza acelor descoperiri le dau această temă și cum să o folosească și cam ce tip de cuvinte extrag de la ei pe parcursul discuțiilor să le folosească pentru că sunt de o însemnătate foarte mare pentru ei și atunci să le transforme în aceste mantre, mesaje, da? Astfel încât ei să iasă sau cel puțin să echilibreze zona de anxietate, da? Și le-aș spune așa atât adolescenților cât și tinerilor adulți, viitori studenți, să se focuseze pe ceea ce își doresc, ce urmează să desfășoare ei. Un examen sau mai multe examene, o perioadă îndelungată de examene. Ce emoții au ei acum? Ce emoții prevăd că urmează să aibă și pe ei îi înfricoșează? Este de dorit să luați carnețelul acela de care tu te li spuneai, să-l aveți în permanență lângă voi, da? Aveți în geantă ceva de notat. Notați-vă cum mă simt eu în momentul de față știind că vine un examen peste mine, da? Vine peste mine. Iată cum doar prin simplele cuvinte ne împovărăm, ne înfricoșăm, ne oferim singuri șansa, în ghilimele spun, de a ne duce într-o zonă de înfricoșare.
De ce facem asta? Și aici fac o paranteză pentru că este inevitabil să nu o fac. Facem treaba asta din cunoscut, pentru că noi așa am trăit, probabil, o perioadă lungă de timp în situații de dificultate. Noi suntem învățați să funcționăm în baza acelor gânduri anxioase, în baza acelor temeri. Da? Noi funcționăm așa și atunci ne aducem cuvinte în viața noastră de spaimă care să arate lumii cât de înfricoșați și cât de împovărătoare este situația prin care noi trecem. Da, este adevărat că nu se pliază în toate situațiile, dar este important ca noi să vedem că suntem singurele persoane care trebuie să rezolve, să soluționeze acea dificultate, da? Prin care noi trecem. Nimeni altcineva nu va veni în locul nostru să dea examenul. Ca atare, ce am nevoie pentru ca eu să intru în acel examen? Să îmi iau buletinul, să-mi iau un pix și toate informațiile să le am la mine generic, exact ca pe un ecran. Și atunci când am foaia de examen, să o iau de la cel mai mic, nesemnificativ punct, cu numele, cu notare, cu așa. În timpul acesta, ce facem de fapt? Pregătim mintea, o liniștim, pentru că atunci când ochii noștri se întâlnesc cu mesajul de impact, cu cererea, cu testul în sine, noi deja să fi intrat în spațiul prezent, da? Ca noi să începem să fim autentici pe livrarea informațională pe care noi am acumulat-o din studiu încă dinainte, da? Și atunci gândurile anxioase, ele vor fi, dar vor fi la un alt nivel, mult mai scăzut. Așa că, dragilor, atât eu cât și colegul meu, Teddy, am făcut tot posibilul să simplificăm această și să aclimatizăm la nevoile noastre. Mai putem să luăm și tehnici din fizică, din matematică, din istorie, din științe. Nu e ceva, cum să spun, tabu sau trebuie să fii super expert într-un anumit domeniu. Poți aplica anumite lucruri care ți se par utile, exact cum nu trebuie să fim un mare maestru zen sau cineva. Înaintea unui examen, cum ai spus și tu, este foarte simplu să ne așezăm 15 minute sau dimineața sau în seara precedentă, să sacrificăm 15 minute de acumulare de informații și ultimele 15 minute să stăm într-un loc liniștit, să ne calmăm întâi prin respirație și după aceea, chiar dacă ne vin absolut toate gândurile negre de care spuneai tu că o să picăm, o să fie rău, asta e un semn al succesului, pentru că meditația nu înseamnă undeva o pace interioară, să fii undeva în nirvana, în alte orizonturi și să levitezi acolo. Nu asta înseamnă neapărat meditația. Meditația înseamnă să te confrunți cu aceea și atunci faptul că ești atacat de 1000 de gânduri negre este foarte bine, să le inviți să vină, cum spuneam, la tine cât mai multe și după aceea să le spui dacă s-au calmat, pentru că ești foarte calm și atunci să poți să-ți spui acea mantră că mâine la examen vei face tot ce poți, vei fi organizat, mintea ta va da tot ce se poate, va fi clară, va fi concisă, informația pe care o ai, că cea pe care nu ai cum să o, dar cea pe care o ai o vei prezenta cât mai bine, îți vei folosi mintea și capacitățile pentru a o prezenta cât mai succint, cât mai clar. Și atunci să-ți cureți puțin acele gânduri în sfert de oră și să-ți pregătești practic mintea pentru acel examen, să o calmezi întâi și după aceea să o focusezi ca ea să te ajute, ca să fie un instrument cât mai util. Asta este tot, deci nu este ceva foarte complex, complicat sau de efectuat. Și să nu uităm că de fapt noi prin natura noastră preluăm, dragilor, modalități de a funcționa din sistemele noastre familiale în care ne naștem. Cum le preluăm? Pur și simplu prin puterea exemplului. De aceea și eu și colegul meu transmitem de multe ori: aveți grijă cum vă comportați, cum luați decizii, cum vă manifestați în fața copiilor, pentru că
Nu le spuneți, vedeți că vă predăm nu știu ce lecție de luare a deciziilor, ci ei pur și simplu vă urmăresc și în funcție de cât de isterizați sunteți în fața unor situații dificile sau cât de calmi, ei vor prelua, vor înmagazina din punct de vedere psihoemoțional acea informație, da, vizuală, pentru că iarăși copiii sunt vizuali și ei așa învață cel mai rapid și bine, da? Acea informație o sedimentează și atunci când din punct de vedere emoțional vor întâlni în viața lor, în parcursul lor, în călătoria vieții, o situație similară, da? Ca și intensitate de trăire, vor pune în practică fix ce au văzut la mama, la tata, cum au vorbit, cum au gestionat, da? Cum au ales. Da? Și dacă noi ca adulți în preajma copiilor reușim să ne focusăm atenția către ce îmi doresc să transmit eu copilului meu, chiar dacă noi nu suntem în preajma lor. Atenția asta se transmite, da? Este o cale energetică prin care noi transmitem copiilor noștri cum să se comporte, manifeste, să ia decizii, să simtă, să gestioneze, chiar și când nu suntem acasă și suntem la job. Ce facem, cum facem, transmitem asta mai cu seamă atunci când suntem în prezența lor. Așa că dacă noi ne focusăm atenția din start către ce vreau eu să transmit copilului meu, ce tip de model să devină în societate, în viața lui, cum să-și parcurgă viața, ca un viitor adult aflat în incapacitatea de a lua decizii în viața lui pentru el, pentru binele lui suprem, așa cum va ști el cel mai bine, da, atunci este necesar ca eu, părinte, mamă, tată, adult în viața lui, cine îl crește, să fiu atent la mine, la emoțiile mele, la gândurile care mă năpădesc și cum funcționez. Mă devin irascibilă, devin furios, încep să devin agresiv, verbal, fizic, în fața unei probleme, în fața unei situații. Și atunci copilul meu va vedea asta și el va funcționa în felul în care te-a văzut pe tine. Asta înseamnă că tu ai avut un mindset sănătos, echilibrat? Nu. Înseamnă că tu peste ani de zile poți avea așteptarea, să zic, din partea copilului tău ca el să funcționeze altfel decât ai funcționat tu? Nu prea. Oricum, așteptarea nu este o variantă echilibrată, sănătoasă, dar ești cel mai responsabil adult din viața copilului tău. Ca tu să-l înveți cum să devină chiar în dimineața asta am dat pe Facebook un mesaj, cine direcționează viitorii bărbați în societatea noastră? Adulți, da? Nu doar bărbați, ci și femei, da? Mama, părintele, relația dintre părinți. Cine generează viitorul de mâine? Noi, cei de azi, care creștem copiii din prezent. Da? Fie că sunt ai noștri, fie că sunt din preajma noastră, imediată apropiere. Noi le furnizăm informații. Și atunci, dacă noi nu suntem într-o armonie a noastră, cu gândurile noastre, cu emoțiile noastre, cum pot învăța ei să gestioneze mai târziu dificultățile? Da? Este foarte important ca oamenii să înțeleagă că în primul rând trebuie să aplicăm noi, că nu putem să predăm la altul sau să vorbim despre altul până n-am aplicat noi. Deci trebuie să ne facem acele obiceiuri pe care le-am descris despre cum să ne facem acele mici acțiuni mindfulness, acea pauză mică eventual la sfârșitul zilei de 10-15 minute pentru meditație, în care încercăm puțin să medităm. Și în momentul în care noi facem lucrurile astea și observăm rezultate și suntem entuziași și, ne documentăm mai mult și aprofundăm,
Evident, putem să predăm și celor din jur, persoane din familie, copii, putem să-i călăuzim pe calea asta ca să-i ajute și pe ei în viața lor de zi cu zi. Dar primul rând vine de la noi, pentru că dacă doar am citit sau am auzit despre lucrurile astea și nu le aplicăm, ele reprezintă doar o poveste frumoasă de care am auzit și am închis televizorul, calculatorul, telefonul. Dar în momentul în care noi, măcar 5 minute în viață le aplicăm la început și dacă vedem că au rost 10 minute, 15 minute, în momentul acela, sigur că pășim pe calea asta și vom aplica în viața noastră aceste concepte. Acestea fiind spuse, dragilor, sperăm că nu v-am intoxicat cu prea multă informație și a fost exact atât cât voi aveați nevoie, astfel încât în momentul acesta în care priviți emisiunea, fie că o priviți acum, când ea probabil deja s-a desfășurat, este cu siguranță momentul potrivit vouă să vă centrați atenția asupra prezentului. De aici, până data viitoare, vă doresc să aveți acea nevoie împlinită de care voi aveți nevoie și nu știți că aveți nevoie. Derulați încă o dată, este important să știm și cum să cerem, Teddy, așa-i? Corect. Este important să vedem că poate nu ceea ce credem noi că ne aduce liniștea sau echilibrul despre care tot vorbim, poate că avem nevoie. Așa că hai să lăsăm universul să trimită către noi fix ceea ce el consideră că avem de înfăptuit. Până data viitoare, fiți blânzi cu voi, cu mințile voastre și cu emoțiile voastre, în prezență și în acceptare. Numai bine vă doresc, la revedere! O seară bună, mulțumim!